Vedem acum o tragedie fără margini în comuna Văciulești. Un copil de doar un an și 4 luni și-a pierdut viața după ce a fost strivit pur și simplu de tractorul în care se afla. Autovehiculul era condus de tatăl micuțului. La un moment dat, bărbatul a pierdut controlul volanului și s-a răsturnat într-o râpă adâncă. În tractor se afla și fratele mai mare al copilului. Vorbim aici despre un minor de 8 ani care și el a ajuns la spital. Accidentul s-a produs pe un drum comunal de pe raza comunei Văgiulești, mai exact pe Valea Motrului. Tatăl se afla în tractor cu cei doi copii ai săi, iar la un moment dat s-a răsturnat cu tractorul, iar micuțul, de doar un an și 4 luni, nu a avut nicio șansă de scăpare. Din cercetările efectuate de polițiști, a reieșit faptul că un bărbat de 30 de ani din comuna Corcova, județul Mehedinți, în timp ce conducea pe drumul sătesc Valea Motrului, un ansamblu de vehicule format dintr-un tractor neînmatriculat și neînregistrat în circulație și o remorcă confecționată artizanal s-a răsturnat în afara drumului. În urma evenimentului a rezultat rănirea conducătorului tractorului împreună cu cei doi pasageri minori de un an și 4 luni și 8 ani, fiind transportați la spital unde minorul de un an și 4 luni a decedat. Conducătorul tractorului a fost testat cu aparatul alcooltest, rezultatul fiind negativ. În cauză s-a întocmit dosar penal, polițiștii continuă în cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de ucidere din culpă, vătămare corporală din culpă, conducerea unui vehicul neînmatriculat și fără a poseda permis de conducere corespunzător categoriei de autovehicul. Fratele de 8 ani și tatăl copilului decedat au ajuns și ei la spital suferind mai multe leziuni în urma accidentului.